bine v-am regăsit la întrebări. Să revedem întrebarea de data trecută. Prima întrebare pentru toată lumea. Care este prețul de producție al dezinfectantului dintr-un flacon mic? De fapt, ceea ce trebuie să aflăm este de câte ori este mai mic volumul flaconului mic decât cel al flaconului mare, știind că înălțimea lui este jumătate din înălțimea flaconului mare. Să vedem întâi ceva mai simplu, să ne gândim doar la două dimensiuni, pentru că e mai ușor, adică să ne gândim la o formă plană. Vedeți aici harta României încadrată de un pătrat. Dacă întindem pătratul în care se găsește harta pe ambele direcții date de laturile lui, până când latura pătratului se dublează, atunci se dublează și toate distanțele dintre punctele de pe hartă. Dar area pătratului crește de 4 ori. De ce? Pentru că area lui se calculează cu formula latura ori latura. Și dacă notăm latura inițială a pătratului cu L mic, atunci area inițială era L mic la pătrat, iar acum dacă am dublat latura, ea a devenit cu lungimea 2L, iar area pătratului mare este 2L ori 2L, adică este 4L la pătrat. Deci este de 4 ori mai mare decât a fost area inițială a pătratului. Dar area hărții, deoarece toate dimensiunile liniare ale hărții au crescut de 2 ori, adică la fel ca latura pătratului, raportul dintre area hărții și area pătratului a rămas același. Și asta înseamnă că area hărții a crescut tot de atâtea ori de câte ori a crescut și area pătratului, adică de 4 ori. Acum să ne gândim la un cub cu latura L, în care se găsește un flacon identic ca formă cu flacoanele din întrebarea noastră. Să întindem cubul și flaconul din interiorul lui în toate cele trei direcții date de laturile cubului, până când laturile se dublează. Distanțele dintre toate punctele din interiorul cubului și din interiorul flaconului se dublează și ele. Dar volumul cubului crește de 8 ori. De ce? Să notăm latura cubului inițial cu L mic, așa cum am spus, și asta înseamnă că volumul inițial al cubului era latura ori latura ori latura, adică latura la puterea a treia. Acum, după ce am întins cubul, latura are lungimea 2L. Înseamnă că volumul cubului mare va fi 2L înmulțit cu 2L înmulțit cu 2L, adică va fi de 8 ori L la puterea a treia, adică va fi de 8 ori mai mare decât volumul inițial. Și pentru că raportul dintre volumul cubului și volumul flaconului din interior nu s-a modificat, pentru că și-au păstrat forma, înseamnă că volumul flaconului a crescut și el de 8 ori. Aici trebuie să fac o foarte scurtă paranteză, trebuie să spun ceva ce îmi va folosi la găsirea răspunsului pentru partea a doua a întrebării, adică pentru cei cărora nu le e teamă de matematică. Din tot ce am spus despre cub și flacon, rezultă că volumul flaconului este proporțional cu înălțimea lui la puterea a treia, așa cum și volumul cubului este proporțional cu oricare dimensiune a lui la puterea a treia. Acum știm că flaconul mic din întrebarea noastră are volumul de 8 ori mai mic decât flaconul mare. Și atunci prețul dezinfectantului din el trebuie să fie și el de 8 ori mai mic decât prețul dezinfectantului din flaconul mare, adică trebuie să fie 80 împărțit la 8, 10 lei. Și acum a doua parte a întrebării, și anume cât trebuie să fie înălțimea flaconului mic pentru ca volumul lui să fie jumătate din volumul flaconului mare. Aici trebuie un strop de matematică. Să notăm înălțimea flaconului mare cu H mare, așa cum am propus și în întrebare de altfel.
Flaconul mare are un anumit volum care este proporțional cu înălțimea lui H mare la puterea a treia. Așa cum am arătat în prima parte a răspunsului. Asta înseamnă că volumul flaconului mare se poate scrie C mare, o constantă, înmulțită cu H mare la puterea a treia. Constanta C mare depinde de forma flaconului, doar de forma lui. Acum vrem ca flaconul mic să aibă volumul jumătate din volumul flaconului mare. Adică vrem ca volumul lui să fie C mare ori H mare la puterea a treia supra 2, jumătate din volumul flaconului mare. Dar volumul flaconului mic se poate scrie C mare ori H mic la puterea a treia. Pentru că și volumul flaconului mic este proporțional cu înălțimea lui H mic la puterea a treia, iar constanta C mare este aceeași, pentru că forma flaconului mic este aceeași cu forma flaconului mare. Și atunci avem ecuația C mare ori H mic la puterea a treia trebuie să fie egal cu C mare ori H mare la puterea a treia supra 2. Și rezultă de aici imediat că H mic trebuie să fie egal cu H mare împărțit la radical de ordinul 3 din 2. Radical de ordinul 3 din 2 are valoarea aproximativă 1,26. De pildă, dacă flaconul mare are înălțimea de 25 de centimetri, atunci flaconul mic trebuie să aibă înălțimea de 25 împărțit la 1,26 aproximativ. Și dacă faceți împărțirea, veți vedea că asta înseamnă aproape 20 de centimetri. Deci cu toate că flaconul mic are 20 de centimetri, iar cel mare are 25 de centimetri, nu e mare diferență, volumul flaconului mic este doar jumătate din volumul flaconului mare. Au dat răspunsuri corecte Dana Canahai, Simina și, bineînțeles, domnul Dumitru Antonie. Și acum să vedem și să auzim întrebarea de azi. Un detectiv urmărea un hoț care plecase iarna cu bicicleta din fața casei din care furase câteva lucruri. În fața casei era un pic de zăpadă pe pista bicicletelor, așa că detectivul a fotografiat urmele lăsate de bicicleta hoțului. Cauciucurile aveau un model special mai rar, ușor de recunoscut, așa că detectivul a început să caute urmele respective pe străzile din jur. Din păcate, zăpada se cam topise de pe pista de biciclete, aproape peste tot, doar din loc în loc mai rămăsese câte o mică porțiune acoperită cu zăpadă. Dar detectivul a avut noroc și pe una din aceste porțiuni a găsit urmele bicicletei hoțului. Și urmele aveau forma pe care o vedeți în fotografie. Iar dedesubt vedeți un desen care reproduce urma lăsată de roți. Se pare că hoțul se dezechilibrase pe porțiunea respectivă sau trebuise să ocolească ceva. Pe detectiv l-ar fi putut ajuta foarte mult dacă ar fi știut sensul în care s-a deplasat bicicleta pe strada respectivă, adică spre dreapta sau spre stânga. Puteți să-l ajutați? Pentru că asta este întrebarea. În ce sens s-a deplasat bicicleta, ale cărei urme se văd în desen? La revedere!